O scrisoare perduto di Ion Luca Caragiale. Elemento contestuale. Curentu literar. Realismul este un curent literar apărut în a doua jumătate a secolului al XIX-lea, în Franța, ca reacție împotriva subiectivității romantismului, având ca principale trăsături obiectivitatea narrativă, prezența tehnicii detaliului semnificativ, repere spațiu-temporale bine delimitate, care conferă caracter veridic sau credibil evenimentelor, preferința pentru personaje tipice, mai ales avarul și arivistul, stilul anticalofilic sau cenușiu, acești scriitori inspirându-se din realitatea timpului. Date despre autor. Ion Luca Caragiale este un scriitor reprezentativ din perioada marilor clasici, alături de Mihai Eminescu, Ioan Slavici și Ion Creangă. Este considerat cel mai mare dramaturg din țara noastră. Pompiliu Constantinescu spune despre el că este împreună cu Ion Creangă cel mai specific scriitor român. A scris comediile O scrisoare pierdută, O noapte furtunoasă, Conule unida față cu reacțiunea, Dale Carnavalului și drama Năpasta. Încadrare. Piesa O scrisoare pierdută, care l-a consacrat ca scriitor de comedii, a fost jucată cu un succes răsunător la 13 noiembrie 1884 și publicată un an mai târziu în revista Convorbiri Literare. Semnificația titlului. Titlul de tip analitic, format dintr-un substantiv comun, o scrisoare, și un adjectiv provenit din verb la participiu pierdută, desemnează numele obiectului de șantaj. Scrisoarea devine un simbol al corupției, un bun de preț pentru cine o deține, dovedind că funcțiile politice se obțin prin fapte ilicite sau ilegale. Articolul nehotărât o scrisoare, arată banalitatea și repetabilitatea gestului. Faptul că scrisoarea este mereu pierdută subliniază faptul că nimeni nu merită să o dețină, ea întorcându-se în final la adresand sau la destinatar. Sursa de inspirație. Punctul de plecare îl constituie realitatea timpului și anume revizuirea Constituției din 1883 și a legii electorale, care a generat în epocă discuții aprinse între partide și în interiorul acestora. Structură. Piesa este structurată pe 4 acte, având un singur plan narrativ, căci viața politică și cea privată se amestecă sub aceeași umbrelă a imoralității, întâmplările fiind redate prin tehnica cronologiei evenimentelor. Apare aici tehnica bulgărului de zăpadă, un conflict minor declanșând un lanț de alte conflicte secundare. Tema operei. Tema operei o constituie societatea secolului al XIX-lea, autorul evidențiind imoralitatea acesteia, axându-se pe lumea politică, iar ca teme secundare menționăm familia sau iubirea. Motivul literar în jurul căruia se construiește întregul discurs dramatic este scrisoarea. Apartenența la un gen și o specie literară. Piesa aparține genului dramatic, întrucât autorul își exprimă sentimentele în mod indirect prin intermediul personajelor, împărțirea se face pe acte, scene și tablouri, iar dramaturgul apare discret în piesă, sub forma didascaliilor sau notațiilor scenice. Ca specie, este o comedie de moravuri, unde se ironizează imoralitatea din viața politică, sub dictonul «ridendo castigat mores», sau «cu umor se sancționează moravurile». Apare aici atât comicul de situație, de nume, Farfurii di Brânzovenescu, di Pătescu, Dandanache, Cațavencu, de limbaj, de pildă, ticuri verbale, curat murdar, familie mare, renumerație mică după buget, cât și comicul de moravuri. Comicul este determinat de contrastul dintre aparență și esență, adică personajele sunt în aparență membrii marcanți ai societății, în esență sau în realitate sunt oameni inculți, parveniți, care au ajuns în vârful piramidei sociale fără a merita funcția. Elemente textuale. Piesa prezintă conflictul din lumea politică, ce stă la baza pierderii unei scrisori compromițătoare de către Zoe, soția lui Zaharia Trahanache, care va implica toți membrii partidului de guvernământ și de opoziție. Relația incipit final. Incipitul prezintă discuția dintre Tipătescu, prefectul orașului, și polițaiul Pristanda, care dezvăluie faptul că Nae Cațavencu a găsit o scrisoare compromițătoare care i-ar putea asigura alegerea în funcția de deputat. Încă de la început sesizăm conflictul de ordin exterior dintre reprezentanții clasei politice, dar și imoralitatea personajelor,
Pe de o parte, Pristanda, care a trebuit să vegheze la binele cetățenilor, se dovedește omul de încredere al lui Tipătescu, al Coanei Joițica și al lui Nenea Zaharia, apelative care evidențiază familiaritatea dintre aceștia. De asemenea, Tipătescu este dispus să accepte necinstea, dându-și seama că polițistul a tras condeiul dacă se dovedește om de credință. Chiar Cațavencu, în ziarul Răcnetul Carpaților, îl numește un vampir care suge sângele țării, arătând caracterul său fățarnic. Fonetismele regionale pe care Tipătescu le utilizează, 14-15, confirmă apartenența fragmentului la specia comic de moravuri, deci comportamentele imorale stârnesc râsul, prin discrepanța dintre aparență și esență, adică personajele sunt în aparență membri marcanți, în esență oameni inculți, parveniți. Caracterul realist al piesei este dat și de faptul că dramaturgul numește personajele sale persoane, inducând ideea că acest comportament este unul credibil în concordanță cu membrii societății de la sfârșitul secolului al XIX-lea. Reperele spațiale vag delimitate într-un județ de munte în zilele noastre arată din nou acea veridicitate a întâmplărilor, confirmând concepția lui Ion Simonți cum că Ion Luca Caragiale este singurul autor care vine singur spre noi și nu este nevoie de eforturi literare pentru a-l înțelege. Finalul încheie în manieră comică acest conflict, toți reprezentanții lumii politice împăcându-se. Lumea politică este un mecanism dereglat în care nu se poate interveni. Nu există victorioși și învinși. După discuția cu Pristanda, Tipătescu află curând ce conține scrisoarea în urma unei vizite pe care Zaharia Trahanache i-o face. Prima secvență reprezentativă. Astfel, o secvență reprezentativă care scoate în evidență trăsăturile de caracter ale personajelor din piesă și implicit ale politicianului din a doua jumătate a secolului al XIX-lea, este și cea în care Zaharia Trahanache îi dezvăluie lui Tipătescu discuția dintre el și Nae Cațavencu, prin care acesta îl informa că deține o scrisoare de amor de la Tipătescu către Zoe și pe care amenință că o va publica dacă nu îl susține la candidatura pentru funcția de deputat. Deducem de aici conflictul de ordin exterior dintre Trahanache și Cațavencu, care, prin tehnica bulgărului de zăpadă, va cuprinde pe rând toate personajele. Din secvența dată putem observa incultura personajelor, Cațavencu făcând grave greșeli de exprimare în scrisoarea trimisă către Trahanache, dar și falsitatea acestora. Cațavencu înșiră toate funcțiile lui Trahanache, lingușindu-l pentru a obține ceea ce își dorește, dar și propriile sale funcții dintr-o mândrie exacerbată. Deși Cațavencu și Trahanache sunt dușmani politici, folosesc antifraza prin apelative ca stimabile, onorabile, doar termenul pe care Trahanache îl scapă vorbind despre Cațavencu, Mișelul, arată adevăratele relații dintre cei doi. Cererea lui Cațavencu de a fi ales în funcție de deputat dovedește că face parte din tipologia arivistului, confirmând apartenența fragmentului la curentul realist. Totodată, replicile comice, dar și situația comică, evidențiază același lucru. Fiind o comedie, apare în secvența dată comicul de moravuri, alături de comicul de limbaj, de nume sau de situație. Numele personajelor sunt în concordanță cu caracterul acestora. De pildă, Cațavencu vine de la termenul cață, pasăre care face mult zgomot, dar și de la cațaveică, o haină cu două fețe, sugerând fățărnicia acestuia și stilul său lătrător. Din acest moment, fiecare dintre cele două tabere va încerca prin orice mijloace să obțină candidatura, doar că planurile lor sunt dejucate acum de Farfuridi și Brânzovenescu, doi membri ai partidului de guvernământ care suspectează o trădare în mijlocul partidului și decid să trimită o scrisoare la centru prin care anunță ce se întâmplă în provincie. Drept urmare, este trimis de la București un alt candidat în persoana lui Agamiță Dandanache. A doua secvență reprezentativă. O a doua secvență reprezentativă este și cea în care își face apariția Agamiță Dandanache, candidatul propus de la centru, care strică toate planurile politicienilor, provocând o adevărată dandana conform numelui pe care îl poartă. De asemenea, numele său, Agamemnon, nu se potrivește cu statutul eroului, căci el nu amintește deloc de legendarul Agamemnon din Grecia antică. Tocmai de aceea, autorul preferă forma ironică, Agamiță. Acesta se folosește tot de o scrisoare compromițătoare pe care a găsit-o în pardesiul unui becher care fusese invitat în casa lui.
Faptul că nu restituie scrisoarea, așa cum intenționa Cațavencu, arată că este mult mai viclean decât cel din tâi. Mândru nu concepe să rămână fără colegi și să nu fie ales. Eu, cu meritele mele și cu familia mea de la 48. Incult, alienat mental, folosește în exprimare interjecții. Hodoronc tronc, zdronca zdronca, uitând repede ce a fost întrebat, făcând confuzii între Trahanache și Tipătescu, considerându-l pe acesta soțul Zoei, bărbatul dumneei, dezvăluind comicul de situație. Acest lucru o determină pe Zoe să-i recunoască meritele lui Cațavencu. Spune drept dacă nu era mai bun Cațavencu. În timp ce Cațavencu a utilizat cu discreție arma politică, Dan Tanache, incult, prost, senil, repetă întâmplarea josnică cu scrisoarea, mândrindu-se cu ea. Arivist și demagog, ține, cu toate partidele, ca românul imparțial, dovedind că se ghidează după sloganul «Scopul scuză mijloacele». El reprezintă o acumulare a tuturor defectelor politicienilor. Elemente extratextuale. Ideea operei. Ideea operei este aceea că în lumea politică, adevăratele dispute se petrec nu în tribună, ci în afara ei, iar funcțiile se obțin nu datorită meritelor personale, ci datorită vicleniei și influenței pe care membrii partidelor reușesc să o exercite asupra celorlalți. Particularități de limbaj. În ceea ce privește limbajul, sesizăm greșeli la nivel fonetic, pronunții greșite, de pildă vampir, etimologii populare precum renumerație, confuzii paronimice sau contradicții de termeni, asocieri între termeni opuși, curat murdar sau ticuri verbale, familie mare, renumerație mică după buget sau ai puțin tică răbdare, truisme, o societate fără principuri va să zică că nu le are, sau nonsensuri, industria română este sublimă, dar lipsește cu desăvârșire, dar și altele. Toate acestea scot în evidență comicul de limbaj, cel mai savuros de altfel, care se alătură comicului de moravuri, de nume și de situație. Asemănări cu alte opere. Opera de față poate fi asemănată cu Revizorul scrisă de Nicolae Gogol, în care apariția așa zisului revizor într-un orășel de provincie mobilizează pe toată lumea în frunte cu primarul, pentru a-i demonstra acestuia că toate merg așa cum ar trebui. La fel se întâmplă și în piesa lui Caragiale, când, în final, în fața lui Agamiță Dan Tanache, toate conflictele dispar, asemenea unei bulgări de zăpadă, însuși Cațavencu oferindu-se să conducă manifestația publică în cinstea noului ales. Concluzie. Prin urmare, O scrisoare pierdută este o comedie de moravuri, fiind cea mai complexă și rafinată comedie a literaturii române, păstrându-și actualitatea dincolo de trecerea timpului. Că despre Caragiale, Garabeti Brăileanu afirmă că este cel mai mare dramaturg român sau un adevărat Molière al nostru, cum spunea Alexandru Piru. Sfârșit!